Bună, sunt Stella și astăzi am să vă arăt o rețetă interesantă, să zicem așa. Deci voi pregăti găluște din cartofi verzi umplute cu carne, care le vom face pane. Deci inițial ca să pregătim masa de bază, să zicem așa, deci aluatul din care vom prepara găluștele sau compoziția principală sunt cartofii. Se pun la fert cartofii în coajă, se curăță, apoi îi vom strivi. Cu ce doriți îi striviți? Eu am ales o furculiță, mi-a fost la îndemână, foarte rapid. În cartofii striviți adăugăm 150 de grame de cașcaval, sare după gust, un pic de piper. Mai adaug oregano și mărar proaspăt. Deci asta va fi la noi compoziția de bază din care vom crea găluștele. Cartofii încă sunt fierbinți și cașcavalul un pic o să se topească, este exact ca să se lipească bine compoziția. Amestecăm toate ingredientele și apoi trecem la pasul următor. Pregătim carnea. Deci aici în tigaie punem un pic de ulei, sare, mirodenii. Mirodenii sunt la alegere. Apoi adăugăm carnea tocată. Eu am ales carne de vită, dar puteți folosi și piept de pui, carne de porc, orice vă place. De asemenea, se pot face și cu tocăniță de ciuperci. Dar bărbăcii mei vor cu cărniță. În carne adăugăm acum o ceapă tocată, 4 căței de usturoi și o mână de cimbru proaspăt. Sau puteți să adăugați ce verdeață doriți. Pătrunjel se mai potrivește. Amestecăm nu foarte mult, deci ceapa nu o lăsăm să se prăjească, doar un pic, un pic se topească așa. Vom forma găluștele. Facem inițial o lipie în centru, adăugăm umplutura și apoi o adunăm. Acesta le dăm formă. Următor, pregătim un mix din făină de grâu cu mălai. Apoi luăm gălușca, o trecem prin făină, prin ou și prăjim. Le-am terminat de prăjit. Cum vedeți, am aici foarte multe. Dar și familia la mine este mare. Acum am să felez una să vă arăt cum arată și în interior. Am servit-o cu salată. Se potrivește foarte bine cu supă un pic de la lămâie. Și așa arată și în interior. Sunt foarte gustoase, eu vi le recomand cu drag. Să pregătiți și această rețetă.